FC Argeș a început în forță anul 2021 la nivelul Ligii 1 la fotbal, având o conducere nouă cu Jean Vlădoiu, președinte, și Mihăiță Ianovski, antrenor principal, dar și cu o zestre de puncte probabil puțin scontată înaintea relorii campionatului. În frunte cu cei doi, toți cei care formează FC Argeș au misiunea de a salva echipa de la retrogradare, iar începutul a fost perfect, cu o victorie la limită 1-0 în deplasare la FC Botoșani, după un gol marcat în minutele de prelungire ale partidei. Nu este rea execuția și este gol marcat de Deland. 1-0 pentru FC Argeș. Înscrie Sylvain Deland. Prima reușită în campionat, dar ce reușită! Croitorul este devastat. Fantastic. Nu știu dacă nu e offside. Nu știu dacă nu este offside, nu știu dacă Honciu atinge mingea, nu știu dacă nu este în offside din prima acolo Deland. Aceasta a fost și prima victorie a piteștenilor obținută în deplasare în acest sezon. În etapa a doua din 2021, cea cu numărul 17 în campionat, FC Argeș a remizat pe teren propriu 1-1 cu Gazmetan Mediaș. Tânărul jucător belgian Alexander Mes a deschis scorul în debutul partidei și tot un jucător piteștean, Ionuț Șerban, a egalat în urma unui autogol în partea a doua a jocului. Mezzacoli scoate excelent în partea dreaptă incursiunea lui Tofan. Sunt trei jucători piteșteni care așteaptă central. Ea vine și este lovitura de cap care aduce și golul. 1-0, Alexander Mes marchează primul său gol în Liga 1. Belgianul plasează acest balon la care Pleșca nu mai poate ajunge. Și FC Argeș deschide scorul în minutul 8. Este primul gol pe care îl primește Pleșca în acest sezon. Centrarea lui Deaconu și este autogol 1-1. 1-1, văd că se bucură extraordinar de tare Iuri, dar cred că a fost autogol. Greșeala lui Greab, care n-avea să caute acolo. Trebuia să-i fost Iuri totuși. Da, Iuri este cel care deviază, gol marcat de brazilian. Nu este autogol, este reușita lui Iuri, care vine pe o gravă greșeală a portarului Greab. N-avea să caute acolo. Nu este Iuri. Este autogolul, pe aceasta vreau să aduce mai bine. În runda cu numărul 18, FC Argeș va juca în deplasare la UTA Arad, meciul fiind programat pentru sâmbătă 23 ianuarie, cu începere de la ora 14:45. În 2017, Jean Vlădoiu, noul conducător al piteștenilor, a fost de două ori prezent în municipiul Câmpulung. Mai întâi în baza sportivă Hidroelectrica, la meciul demonstrativ de la Cupa Primăverii, și apoi pe stadionul municipal la meciul lui Dobrin, disputat între Aru Câmpulung și selecționata stelelor fotbalului românesc. În această întâlnire, Vlădoiu a evoluat pentru Aru Câmpulung, a purtat tricoul ce avea imprimat numele lui Dobrin și a demonstrat încă o dată că nu și-a pierdut simțul golului, fiind principalul marcator al acelei partide. Vălan, care a evoluat ani buni la Câmpulung, pasă pentru Jean Vlădoiu, nu s-a ridicat fanionul și marchează Jean Vlădoiu, scorul devenind 2-2. Da, marchează și Jean Vlădoiu. Iată doi piteșteni pe tabela de marcaj, Adrian Mutu și Jean Vlădoiu sunt ultimii marcatori în meciul lui Dobrin. Spre Vlădoiu, această minge de la Ionuț Badea, Vlădoiu, dribling frumos, șutează pe jos și marchează Jean Vlădoiu. Este 3-3. Marchează Jean Vlădoiu pentru stelele fotbalului Muscelean. Lansare bună, n-a fost offside. Jean Vlădoiu scapă spre poarta lui Lung. Vlădoiu trimite și marchează. Este 4-4, a șutat la colțul scurt Jean Vlădoiu. Restabilește egalitatea în meciul lui Dobrin.